că războinicii sunt complet confuz de ce se întâmplă cu noi, că nu prea e uman să ai atâta ulă într-o echipă, că asta e să numești echipă, chiar dacă e un joc individual. Până e joc individual, e echipă, nu? Eu așa știu, e ta răutate, e ta ranchiună. Favorizata echipei, Asiana, eu și Elena suntem date la o parte. Și nu înțeleg de ce. Se vede și pe traseu când ne susțin, cum o susțin pe Asiana și cum ne susțin pe mine și pe Elena. Zice că n-a uitat de unde a plecat. Dar a cam uitat. Că are niște impresii despre că e liderul echipei. Un lider, din câte știu eu, vrea binele echipei, nu doar a unei părți din echipă. Eu așa știu. Nu pot să înțeleg de toată ura asta și ranchiuna asta. Pentru niște frimituri, de-aia nu câștigăm noi nimic. Și se vede, frate, se vede că tot pierdem și tot pierdem și tot pierdem. Pierdem imunități, pierdem reward-uri, pierdem tot. Ta răutate, Mihai, e atât de rău. Cu ochii ăia lui albaștri și mari, care ascund cele mai întunecate gânduri și rele. De final, de n-a concentrare și de ușor, susținere. Dat. Cezar, eu am simțit cel puțin la mine, eu n-am auzit o vorbă de la niciun. N-am simțit nicio asta susținere. Asta nu-ți mai spun că am strigat după tine singură, că... Adică la un moment dat nu știam câte are Andrei, câte a dat, câte... Nu auzeam niciun ajutor, nu. Nu, acum nu că încerc să mă scuz sau... Eu am încercat să susțin pe fiecare astăzi la joc. Nu am avut ajutoare, am fost cam singură pe teren. Îl luăm bătaie într-una la 7-1, 7-2, la emisiune. O să vezi că cu zero și o să plecăm toți acasă. Ascultă, când tu ești la emisiune, o să vezi că exact ce este acum emisiunea de când a început emisiunea. Această echipă merge în jos, că nu mai are niciun echilibru, că nu mai suntem legați, uniți. Și pierdem la nesfârșit, din câte observ. Nu are rost să ne mai chinuim noi, să mai dezbatem, păi, nu mai trebuie să dezbatem, trebuie să rezolvăm ceva acum, fraților. Elena, nu s-a rezolvat de la început, Elena. Eu am încercat să rezolv, dar nu se poate. Nimeni nu-și asumă, nimeni n-a greșit. Dacă nimeni n-a greșit și nimeni nu se asumă, asta e, frate. O să pierdem în continuare. Okay, o să pierdem și să fim bisericuțe în continuare. Exact. Și până pleacă toată lumea acasă și s-a terminat. Ok, dacă am încercat să fac echipă, nu s-a putut. Liderii din punctul meu de vedere sunt falși pentru că nu spun lucrurile pe nume, nu spun verde în față ce au de spus, se ascund foarte, foarte mult, încearcă să aplaneze situațiile, încearcă să treacă peste situații fără a le rezolva. Băi, Elena, hai să mai uite, ce de ție titlul de lider și fă tu. Păi cum nu, dacă tu zici că poți să faci și că se poate face. Ia tu titlul de lider și fă tu echipa. Eu când am încercat să fac niște lucruri pentru echipa asta, s-a înțeles cu totul greșit. Un lider trebuie să spună lucrurilor direct în față, fără niciun fel de perdea. Asta nu se întâmplă la noi în echipă. Astăzi suntem niște mutre, una, dacă mă uit la unul, efectiv am impresia că vrea să-mi dea una în cap. Toată lumea are o față, eu înțeleg că pierdem, fraților, și ne e foame. Dar dincolo de asta, nu avem, mergem și nu ne mai susținem pe traseu. Ok, mă doare în... Ce se întâmplă aici? Bun, suntem toți aici. Eu sunt cea mai mare. Nu e nimic ok să se întâmplă cu echipa noastră și dacă o ținem tot așa, o ținem de ceva timp așa și dacă o să o ținem în continuare, o să ne ducem naibii cu toții, părerea mea, și o să se bată războinici între ei. Fiecare vrea să aducă cât un punct ca să demonstreze că poate să vorbească. Frate, eu am adus un punct, aveți cum să mă votați. Dacă nu cred că e vorba de vot, că toți sunt convins că toți și-au dorit să mănânce. Nu cred că e cineva dintre noi care nu și-a dorit să mănânce. E imediat, îi cresc care. Pe unii susține mai mult, deși tot fake e, pe unii susține aproape deloc, abia se aude volumul la două liniuțe.
Păi, da, tu asta ai făcut, Ghiță, scuză-mă, că mai devreme asta ai spus, dacă fiecare aducea câte un punct. Gândește că au fost meciuri când tu n-ai adus niciun punct și am adus eu. Să plec acasă. A adus Mihai. Ce ar fi fost dacă am fi zis și noi la rândul nostru, dacă tu aduceai sau fiecare aducea câte un punct, câștigam. Dar mi s-a reproșat asta, întreabă-l pe Cezar. E urât ce ai făcut mai devreme. Mi s-a reproșat asta. Ideea e la modul general. Și am fost acasă, plec acasă în momentul ăla, Sony. Noi deja trăim joc individual sau pe bisericuțe, noi nu mai suntem o echipă, se vede și pe trasee, că nu luăm 2-3 puncte la joc, e foarte penibil. Eu știu ce înseamnă să vorbească mai multe guri urât despre cineva, cum mi s-a mai întâmplat de multe ori aici, și de fapt să se ia cei mai rău și să încercăm să aruncăm într-unul singur cu... În schimb, știi ce i-ai spus Emiliei? Așa? Emi. I-ai spus că tu de la început ai fost cu mine. Chiar tu declarai că atunci când erai la nominalizare erai singură tot timpul pe plajă și nimeni nu te ajuta, pentru că noi două la vremea respectivă nu discutam, noi eram prietene. Da. Dar tu ai susținut față de ea că noi două de la început suntem împreună, nu? Cu toți am avut certuri, într-adevăr, dar am trecut peste, mai puțin Elena, care mereu caută intrigi. Ți-a spus că ai fost prietenă mult timp cu Elena și dintr-o dată, în 3 ore te-ai schimbat? Elena, tu ai înțeles ce ți-am spus? Nu, tu n-ai înțeles, că vorbești cu tine, nu se poate. Că a fost de la început sau a fost cu tine într-un moment greu al tău, Asiana, de care tu n-ai ținut cont. Omule, nu eram la nominalizare atunci. Eu nu vreau să mă bag în fine, că n-am fost, dar am auzit. Să nu te băga că nu ai fost și nu. Nu ai fost, frate. Nu ai fost nici tu, Asiana, că erai plecat. Nici eu n-am fost, ai dreptate, Elena. Eu eram acasă și nu știai povestea, te-ai dus prima săptămână și noi două n-aveam treabă atunci, pentru că și iartă-mă, cu tine nu pot să vorbesc, pentru că nu știu să respect. Așa, poți să vorbească cu tine, nu știu să respect. Hai, okay. Zău, până acum nu te-am respectat. Asiana, te rog frumos. Bloc, Elena. Știu să fiu un om corect, știu să respect părerile oamenilor, să respect oamenii, chiar dacă uneori mai răbufnești eu, pentru că nu ai cum în situațiile date. Dacă nu ne revenim, așa o să fiu mereu. Mai cum n-ar vrea să ne revenim, Cezar, când înainte de joc am plecat toți, chiar eram motivați, chiar ne spuneam toți că ne este foame, am admis acest lucru. Și la joc, dintr-o dată Emma s-a schimbat la față după ce a vorbit cu Elena. Aolo. Elena simțit nevoia să vorbească cu Emmy despre nu știu ce, ca Emmy atunci, în secunda 2, și-a schimbat total starea de spirit. Și după aia s-a stricat și starea de spirit a echipei, rezultatul a fost cât? 8-2. Bravo, faimoș. Din nou, am luat-o la bip. O să vorbesc și cu Emmy. Da, te rog. Asta. O cheamă Emmy, Ghiță. Emilia Andreea. Salut, Ghiță, Andrei, Ghiță, că nu mă cheamă Magdalena Rodriguez de la Santa Domnului. Noi două, când ea mi-a zis, hai cu mine să ne plimbăm puțin, că nu mai pot de energiile astea și mă ajută să vorbesc cu tine înainte de traseu. Emi, te rog, vino și spune ce ți-am zis, că omul ăsta spune că eu te-am făcut pe tine să pierzi. Nu să pierzi, nu m-a făcut nimeni cu nimic, tu înțelegi? Ba da, ba da, așa mi-ai zis, înțelegi? Ea și-a schimbat starea după ce a vorbit cu tine. Da? Bă, eu țin în mine de multe zile. Așa, ce țin de multe zile? Toate c***urile voastre și acum am refulat, înțelegi? N-am nicio treabă, nu m-a influențat nici înțelegi? E atât de greu. În niciun caz nu m-a influențat Elena, cum a luat deoparte să-mi spună ceva și să mă întoarcă împotriva tuturor. Ba din contră, eu am luat-o pe Elena și am zis că vreau să mergem puțin să vorbim, pentru că mi-era foarte rău înainte de joc. Foarte rău, simțeam o presiune foarte mare, nu puteam să o scol la suprafață pentru că nu puteam să plâng. Ba, tocmai că ești ușor influențabilă. Sunt ușor influențabilă? Foarte ușor influențabilă. Da? Foarte ușor influențabilă ești. Mulțumesc, Ghiță. Bine. Tu ai profitat de asta, Ghiță. Cu ce am profitat de asta? Și eu facem continuare. Cine a luat-o, mă, pe plajă în secunda în care a intrat în concursul ăsta? Eu? Sau ea a venit spre mine? Eu am profitat, a? Cine m-a bărfit cu Emmy, să nu zic Emma, pe la spate, Sony? Cine m-a bărfit? Da, zic, că iar începem aceeași discuție. Cine te-a bărfit? Nu pot să înțeleg ce se întâmplă cu Emmy, absolut deloc. Nu pot să înțeleg. Și dau, și dau așa doar să zică ceva. Bă, gata, fraților, opriți-vă odată din astea. Nu ți-e rușine, Ghiță, nu ți-e rușine. Nu mi-e rușine deloc. La cum reacționez mie, nu mi-e rușine deloc. După ce am vorbit cu tine și am stat și te-am explicat și te-am înțeles și nu ți-am reproșat nimic. Stai liniștit, că puteam să mut singură, nu trebuia să muți acum, că mă întorceam și le muteam singură, Ghiță. Păi da, stai liniștit, că nu te mai... Oricum ești op. Înțelegi? Ești Mă, eu...
Tu te auzi cum vorbești, măi, da. Domnișoară! Ghiți o panoramă de om, din punctul meu de vedere, în momentul ăsta am văzut fața pentru că sunt foarte dezamăgită, mă jur. Sunt foarte, foarte dezamăgită, de nu mă așteptam niciodată, mi-a mutat patul. Domnișoară, că o făceai parțiala, că se uce până la toți povestește și n-ai, nu ești în stare să-i spui în față, mă? Spune-i în față, că o făceai cu Graziela pe plajă! Spune-i! Du-te și acum și bupă! Aseara, spune-i lui Mihai! Spune-i lui Mihai! Când eram toate trei în male și ei ziceai că Mihai e un fals, așa, să nu-i încredere Mihai! Aștept la prezentarea ta lui către Mihai! Că Mihai e... să nu-i încredere în el, că se schimbă după cum bate vântul Mihai! Să ai grijă mare cu Mihai! Era așa fiecare! Aha, mă bucur! Păi dacă aseara era cu tău, nu spune-i să vorbesc, că nu mă interesează ce zice stânga și dreapta, acum de altfel nu mă interesează nici ce spui tu, așa că te poți agita în continuare. Mulțumesc frumos! Cu drag! Foarte greu, eu... mi-mi place foarte mult concursul ăsta, dar nu suport ce se întâmplă cu oamenii din concurs. Mi se pare că nu e deloc în regulă, nu e deloc ok să ne dușmănim, suntem o mână de oameni. Nu, dar poți să faci asta pentru... Dacă îi sudăm pe față, îi sudăm pe față, mă, frate! Că liderii dau mâncare la cine vor ei! Hai să o dăm! Cu mine nu merge Mangleara și Blăjeala, tu înțelegi, frătito, că sunt reală, nu pe nimeni! Am răbufnit în primul și în primul rând de nedreptate. Decât să stau să... content, frate, vorba că... să-mi fac imaginea ca voi de îngeri! Da, e singura care are curajul să... chestia asta și bravo, Emi! Întotdeauna am mai mult... ca toți de aici, la un loc! Poți? Poți înțelegi, să nu vorbești cu niciunul dintre noi, dar eu te apreciez pentru cum ai atitudinea asta, iar eu dacă fac un lucru aici greșit este că nu am curaj să spun chiar așa pe față, pentru că încerc să menajez oamenii să nu-i supăr. Sper să rămână la fel de reală și să continui această competiție cu demnitate, așa cum a început-o, pentru că eu văd o fată puternică. În contextul în care dacă eu voiam... asta, că normal. Știu că eu nu tac să mă voteze. Votați-mă liniștiți, exact. Mă! Votați-mă liniștiți, mă! Spune la fel, n-am nicio treabă liniștiți, că sunt la numerizare și mă că eu după Survivor pot da, să... Da, da, am plătaj, mă! Pot să fiu om și după Survivor, înțelegi? Am plătaj pentru că nu voiam să intre omul ăsta lângă mine la votare, pentru că tu ai făcut mizeria asta cea mai mare. Această dată când s-au schimbat taberele și Elena a început să bage intrigi și să-și apere posteriorul pentru faptul că ea n-a dus puncte de două săptămâni și noi așa am votat mereu, cine n-a duce puncte pleacă acasă. Acum a încercat să caute strâmbe între noi. Tu, Mihai, care vorbești cu Emi de la... Că mă în spatele boscheților! Lasă-mă! Dar tu... Lasă-mă! Dar tu nu m-ai rugat, ți-am zis că-ți dau, nu? M-ai văzut supărată, Cezar! N-aș tu care-i treaba, știi? Ți-am chemat să-ți dau, nu? Și e normal să nu împărțiți și cu mine întrebare. Poate voiam să mănânc înainte traseu ca tine. Păi nu că ești lângă mine. Să prind energie, da? Nimeni! Ești pedepsită, nimeni n-am părțit cu tine. Seara după ce am făcut scandal, Ghiță. Băi, nimeni n-am părțit cu tine în condițiile în care eu am împărțit și ultima mea firmitură de mâncare cu tine. Emma, într-adevăr, dintr-o dată se simte oarecum marginalizată, se simte oarecum victimă, pentru simplu fapt că ea mi-a spus câteva lucruri personale despre ea și acum înțeleg de ce se întâmplă ceea ce se întâmplă cu ea. Mi se rupe tot ce-mi dați voi! Eu când ies în competiție am ce mânca și mănânc bine! Da? Mama și tatăl meu mă iubesc! Modul în care ea se comportă cu cei din jur este absurd și nu cred că nimeni va tolera, nu cred că va tolera cineva acest comportament al ei și tocmai de asta nu va sta nimeni lângă ea, probabil doar părinții ei pentru că sunt părinții ei. Elena, ți-am mai zis. Nu, e eu nu mai când expulsă, este expulsă. Am spus. Că eu nu merit. Fiecare cu p***a măsti. Am realizat în ultima perioadă că Mihai are o latură foarte urâtă și aceea este viclenia. O caracteristică pe care am descoperit-o și prin care am văzut că a încercat să influențeze celălalt lider. Iar tu, Mihai, despre tine îți vorbesc foarte, îți spun o chestie și te întreb. E frumos să-și la războni să spui poveste despre mine și să aflu de la Emanuel?
că eu sunt cea care mănâncă mult, că nu știu ce, da, și să-mi bat apropor pe traseu. Au văzut ei, mă, de la televizor, cred că. Au văzut ei. El m-a întrebat ce se întâmplă la voi în camp. Și ai zis, bă, Elena, discuții de la mâncare. Sunt discuții de la mâncare multe, din cauza faptului că unii mănâncă mai mult decât ceilalți. Asta îmi și mențin părerea. Da, mențin părerea că tu singur și împarți pentru toată, liderul împarte pentru toată echipa? Nu, eu împart cu grupul. A, cu grupul, dar eu nu sunt grupul. Nu cu oamenii care mă vorbesc pe la spate. A, eu te vorbesc pe tine pe la spate? Da, nu pot să împart cu cei care mă vorbesc cu mine pe la spate. Dar te rog, zi-mi, cu ce vorbesc? Și bat apropor și ironii. Din punctul meu de vedere, astăzi noi nu mai avem lideri. Astăzi avem bisericuțe, avem oameni care sunt, care joacă individual și care efectiv vor să supraviețuiască în momentul ăsta. Ți le bate în față diferență față de tine, nu, care încerci să mă ataci de fiecare dată pe la spate, să bași pe sub fiecare mizerie. Auzi, Mihai, știi ce spunea? Mihai, scuză-mă, știi ce spunea Ghiță cu Grațiela când erau pe la spate? Iuda! Să știi care e părerea ta, păi și atunci. Știu. Păi toată lumea te-a vorbit pe la spate. Eu niciodată nu te-a vorbit Mihai pe nimeni, înțelegi? Și am vorbit și cu Ghiță și am vorbit și cu Grațiela. Singurul om care n-a vorbit pe nimeni pe la spate. Nu că l-am iertat, dar nu sunt în măsură să iert. Eu nu sunt Dumnezeu, nu sunt în măsură să iert. Mihai știe că l-am făcut Iuda, i-am recunoscut între patru ochi, eu mi-am cerut scuze și este părerea mea pentru faptul că el a făcut, în modul în care a vrut să o votăm pe Grațiela, mi s-a părut fix modul Iuda. Strategia grupului era ca unul dintre Ghiță și Grațiela să vină alături de grup. Ghiță a venit alături de grup, a adus 3 puncte, unul dintre ele decisiv. Da, săptămâna trecută. Tu știai strategia asta. Da, păi asta zic. Și când a spus că e vorba de strategie... De acord atunci. Nu. Da, da, Ghiță a venit alături de grup, da, da, semn că noi, ca și grup și ca și lider, ne-am făcut treaba. Da. Am despărțit un grup care erau acolo. Răi, plus că care și erau voi. Răi. Înțelegi? Erau răi. Ghiță nu a fost tras în nucleul echipei. El s-a dus spre Cezar și spre Mihai, cerându-și iertare, tocmai pentru că băieții văzuseră că el vorbește și cu Asiana și că și-a construit foarte bine strategia, a considerat că sunt deja o majoritate. Mai bine mă războinați. Tu mie mi-e rușine, frate, că ți-am fost alături din primul moment când ai venit lângă mine. Ai crescut, ai crescut. Tu mie mi-e rușine și ți-am împărțit tot. Dacă erai alături de mine, erai alături de mine, cum ai fost alături de Gabriela. Ce-am rămas șocat de această ieșire vulcanică a Emei, în care sunt complet șocat. Sunt complet șocat de această reacție vulcanică pe care a avut-o. Și de ce ești împotriva mea? Tu să taci! Când am fost împotriva ta? Când am fost? Te-ai dat când cu ei pe mine, m-ai lăsat, ta. Înțelegi? Când am fost? Ei au dreptate întotdeauna, ei au dreptate. Când am fost? Da. Și ți-am mai explicat, dacă ei mi-au dat mie, nu s-o obligați ca ei să-ți dea și ție. Credeam că o să fie alături de mine până la final, până la ultimul. Așa. Dar se pare că nu e să fie. Se pare că ar face orice să câștige competiția asta. Meri, așa eu așa taci, ceva s-a întâmplat vreodată să am eu ceva să nu împar cu n-ai cineva? N-ai avut nimic oricum. Păi și atunci? Păi și atunci? Că eu sunt corectă și treabă, mă. Te-ai profitat. Da, am furat eu vreodată vreo nucă să mor în pușcărie. Dacă am furat eu vreo nucă vreodată, tot când sunt aici. O frunză, mă! Sunt foarte șocat de modul în care ea poate să vorbească ca și femeie. Băi, să mă bată, mă, mai bine când primeați, și mai ales tu. Ce vrei, mai ce vorbești, tu? Mă, ce vorbești, ce vorbești tu, care stai spui când... Du-te, mă, mumie, Elena okay. Se duce la baie, sigur a mâncat ceva, ai întrebat-o? Da-și, mă, cotez, gură de babă care vorbești, cui să vorbim la răutăți. Cui i-am zis și când? Cui i-ai zis? Ei i-ai zis, ca să răiești împotriva mea non-stop. Mie nu-mi place viclenia și oamenii care se ascund după alți oameni ca să vorbească. Dimineața când te trezești să faci părțile, e greu, că nu se trezește nimeni la 5 dimineața ca tine, ce-i drept. Adică... Dar mă, dar-i treaba lui, mă, ce-a lui! Pe șapă și de bani! Dar staci-o tot! Dar nu cu tine vorbesc, gură de babă! Singura cu care am vorbit, pot să zic urât, în această competiție a fost întotdeauna Elena, pentru că altfel n-aș putea să vorbesc cu ea. Am venit noi să... Eu, când am fost înlăturat, n-am comentat niciodată. Am tăcut, Elena, și nu m-am plâns ca o... De-aia, cu 5 cuvinte, cu 5 litere. Tași, mă, din gură, mă! Tași, mă, din gură! Mamă, dacă nu te-aș lipi de peretele ăla, mă! Lipește-te pe tine, că ești un prost crescut și n-ai niciun fel de scrupule în mizerile pe care le faci. Nu meriți! Nu meriți, faci și plimbă-te! Ești cel mai mare, ce ești cel mai mare! La 3 cuvinte nu am un bip în gură. La 3 cuvinte încerc să vorbesc foarte calm și foarte normal cu cineva și pe un ton cât mai ok. În momentul în care mi se aduc acuze și sunt acuzat de o falsitate, într-adevăr o iau razna.
puțin de ceva zile în mine, am mai răbufnit de câteva ori, dar nu ca azi. Mă simt acum foarte eliberată pentru că am spus lucrurile pe nume. Vă mulțumesc pentru vizionare. Nu uitați de canalul nostru de YouTube. Linkul e aici. Iar mai multe detalii aici sau aici.